Faptul că Adler Academy organizează donații pentru oamenii nevoiași și pentru anumite cazuri, exact cum am văzut și astăzi, pentru anumiți copii cu probleme, mi se pare un lucru minunat. Din punctul meu de vedere, networking-ul într-un business sau chiar în viața de zi cu zi este mai important decât banii. Adler Tag pentru toată lumea mi se pare un lucru extraordinar. Chiar cei din afară văd ceea ce aici se întâmplă, că există transparență, cum funcționează anumite lucruri și în egală măsură putem să legăm anumite conexiuni cu alte persoane care nu fac parte din Academie sau din domeniul finanțelor.